If and when the company settles your debt, you will be taxed by the IRS on the amount the lender writes off. You heard me. You will turn dischargeable debt into non-dischargeable tax liability. Most of these firms are unreachable and will not refund your money. Stay away from them. If you need help, call an attorney. Call me at 800-541-2802. That's 800-541-2802. Again, 800-541-2802. All news radio stations. KNX News Time, 4 o'clock. CBS News, I'm Frank Sedapani. A miracle is unfolding before the eyes of the world. One by one, trapped Chilean miners are emerging from the dark hell they've lived in for 69 days to the sounds of celebration and hugs from loved ones. The 9th man came out minutes ago. CBS's Seth Doan watched the first rescue just after midnight. Here's We made it. Ma quello che io vorrei capire meglio cosa è come sia possibile che se lui la teneva nascosta. În românește, cum o să decurgă, cum te duci, la ce oră te duci să-l iei și nu știu ce și... Spune că la ora 7 vii să-l iei de la hotel. Așa. Iar la ora, ne îndreptăm spre locația cursei, spre Bradu. Iar la ora 3 o să vină o mașină care o să-l aducă la aeroport înapoi. După ce filmează. Și dacă nu plătești, îți mergește. Așa, am spus eu. Da. Ok, mâine, la ora 7, vin să vă iau, după care plecăm spre locație, spre Bradu, spre pistă, ne desfășurăm activitatea, după care la ora 3 vine și vă ia mașina ca să vă ducă la aeroport. Ok.
cars right on down the road. Sau în zona arbitrului care e cu steagul ridicat galben. Dacă la următorul arbitru aveți steag verde, deci e liber traseul, deci puteți să mergeți full gas. Este știu de mult, care la această etapă o să ne dea mult de furcă. Cei care ies din traseu, în momentul în care reintră în traseu. Vrei să dea prioritate, nu? Exact. Să nu incomodeze pe cei care sunt în... Deci mare atenție, când se intră înapoi, că cel din